Când lișați ne vom juca în Minecraft. Deci am instalat o lume. Aici sunt dinozauri adevărați. Deci, dacă vom prinde momentul, vă voi arăta practic, veți putea asculta și voi cu urechile voastre. Cum se aud. Gen... deci sunt și villager pe aici. Ok, lăsăm în pace. Am auzit practic un dinozaur tocmai. Și mamă, m-am speriat. Mai n-am făcut pe mine. Gen, e atât de strașnic. Ați auzit și voi? Ăla parcă n-a fost un dinozaur, dar erau sunete și mai creepy. Gen, chiar vreau să-i văd. Vă închipuiți dinozauri în Minecraft? Oh my god! Chiar ce update a fost făcut. Acesta este ultimul update. Unele mape, unele viețuitoare chiar există. De asta, mitologice. Hai și le-am căutat. Sunete am auzit. Să vedem dacă chiar există. Pe aici ar trebui să fie. Deci aici e un drum. Să vedem unde duce acest drum. Oh my god. Oh my god. Oare aici sunt dinozauri puși? În lanțuri? Aici sunt caracatițe. Mamă, ce m-am speriat că s-a mișcat aia. Ok, haideți să ne luăm arcul în caz de orice să... Nu știu, să mă pot apăra măcar, știți cum. Când dai un hit cu arcul, ăla se duce în spate. Și gen... Ai și tu... Mamă, dar se aud așa niște chestii creepy. Și gen... Mă tem să nu mă atace un gen... Știți faza aia că se uită unul la tine și... Deschide-te? Ok. Eram într-un hotel, se deschideau singure ușile. Deci asta nu se deschide. Ok, cred că n-am voie acolo. Ok, nu contează. Dar straniu unde sunt dinozaurii ăia. What? Ce turn? Haideți să mai căutăm. Chiar mi este interesant. Oare unde sunt ascunși dinozaurii ăia? Mamă, ce creepy e. Deci, practic, acum te știi că și Minecraft e un open. Aia era o lamă. What? Nu semăna ea. What the heck is that? Ce e asta? Auziți și voi sunetul ăla? Mamă, ce e asta? Deci ați auzit și voi acel sunet? Oh my god, deci chiar sunt dinozauri. Opa, ce era acolo? Ce e aia? Auziți și voi pași mari? Oh my god. E pe aici pe undeva. Se aud pași uriași. Ce sunt astea? Ăștia fac așa... Ce sunt astea? Mori, mă. Aia ce? Ce ești, mă? Deci ei fac acest sunet, what? Hai că m-au speriat bine de tot. Da, ei fac, gen, practic. Ce e ăsta, mă? Tu zici că e băguit. Să te ajut cumva? Sau ăsta e un dinozaur? Ce e asta? E o vacă, ce-i? S-a băguit sărmana aici, în lumea noastră. Mamă, ce sunete fac! Wow, ce sunete creepy mai faci! Hai că te-am scos, nu? Cât trebuie să mai sap după tine? Wow, ce sunet!
Da, ei fac acest sunet, deci practic... Dar mai era... What? Aceștia sunt dinozaurii? Hei! Ce-s astea? Dar nu te atacă, asta e faza. Dar sunt uriași. Mi-e frică că nu sunt ăștia. Se aud niște pași. Parcă vine dita mai dinozaur după tine. Gen, eu explorez mai departe. N-ai ce zice, mă. Vreau să găsesc. Mamă, ce tuneluri sunt pe această insulă. Mamă, ce-mi place să explorez astfel de insule. Și gen la capăt să fie un ochi de la gigant de, nu știu, dinozaur. Ce-s alea? Sunt tot ciudățenii din alea care... alea zvaci. Ce aici? Ok, haideți să mergem. Poate găsim ceva. Oh, deci este chestia asta care ne face turul. Ok, deci haideți să mergem. Deci aici e sfârșitul. Aici ții o viteză și urci acest deal. Nu. E doar un screenshot. Ok, oprește. Hai că n-am ce spune, n-a fost rău, dar nici foarte super. Să ne continuăm explorarea. Deci eu căutam dinozauri, nu chestii din alea care să te distrezi. Chiar credeam că poate facem un tur al acestei insule cu acea ciudățenie. Asta ce face? Deci asta face turul. Să sperăm. Deci... Wow! Oh my god! Pe unde trec eu? Oh my god! Ce insulă misterioasă! What? Ce-s astea? Oh my god! Serios, chiar mi-e frică, nu știu ce mă aștept acolo. Merg cu o viteză destul de mare și gen... Nici nu știu la ce să mă aștept. Deci, practic, n-am ce spune. Oh my god. Dar mă înfricoșează cel mai mult sunetele astea care sunt chiar creepy. Deci, cred că ne face un tur chiar al... Ce acolo? Habar n-am. Da, ne-am făcut un tur al... Asta ne duce înapoi. Pe mine chiar mă înfricoșează aceste sunete. Ce sunt ele? Cine le creează? Ce putem și nota singuri? Dar n-am eu chef. Oh my god, ce m-am speriat de dita mai Godzilla. Interesant, de ce nu mă atacă? La urma urmei fac rău și sunt pe survival, după cum puteți observa. Hai să-l omorâm. Ce ne dă? Oh my god. Rău dinozaur! El e dinozaurul! Aha, m-am prins de ce ăștia sunt niște dinozauri. Da, cam ciudați dinozauri în Minecraft, dar ok, fie ce-o fi. Nu uitați, dragi prieteni, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un share, să vă și abonați la canalul meu de YouTube. Cu voi a fost Ion Livili.